Salutare națiune jucătoare și bine ați venit la un nou episod din Națiunea Recomandă! Astăzi vom juca un pic de Oțel Inoxidabil, versiunea 6.4, după cum se poate vedea, un mod pentru Medieval 2 Total War. Modul aduce multe schimbări. Să vorbesc despre ele, despre unele dintre ele în gameplay, dar până una alta, fiindcă știu că sunteți curioși, hai să vedem exact ce facțiuni sunt disponibile pentru joc. Și sunt multe! Cred că mult mai multe decât erau în jocul neomodat, plus o hartă mult mai mare, cum e tradiția, mă rog, modurilor pentru jocurile Total War. Deci avem Unguri, Aragon, Crusader States. Asta era un expansiune în Kingdoms, parcă, Veneția, Sicilia, Genoa, Danemarca, Fatimid, Egiptenia, adică Scoția, Cumanii, care aparent sunt și la noi. Probabil că au citit lucrările lui Neagu Giuvaru, ăștia care au făcut modul. Bineînțeles, turcii. Mamă, cât de dezvoltat sunt. Și o să vedeți de ce zic. Francezii, nemții, englezii, îi știți pe ăștia pe toți, polonezii, Imperiul Bizantin cu care am jucat eu până acum, maorii, care sunt facțiunea mea preferată pentru că sunt prima facțiune cu care am jucat în primul joc Medieval Total War, așa că am așa o... Sunt feblețea mea, ca să zic. Am niște amintiri foarte plăcute din campania aia, de acum 10 ani sau 15 ani sau când a apărut jocul. Ruși, așa, spanioli, ucrainieni, lituanieni, nu știu, cu lituanii ar fi interesant, cred, de jucat. Norvegieni și Kvarze, ceva, nu știu. Bineînțeles că nu o să începem un joc nou. Nu o să dăm continue campaign, fiindcă v-am zis, am început deja să mă joc un pic, nu foarte mult, vreo 20 de ture. Jucăm cu Imperiul Bizantin. Așa, n-am făcut progrese prea multe, adică sunt tura 25 și am capturat, cred că ăsta parcă și ăsta parcă. Dar în schimb am început să îndepărtăm kebab, căci am capturat Ankara. Și sunt pe cale să îndepărtăm kebabul și din Iconium. Hai să-mi dăm bătaie. As you will, my lord. We march to battle. Da, o să începem cu o bătălie. Army strength 5 din 3. Ok. The troops are assembled. Prepare așa. For battle. Îndepărtăm noi niște kebab. N-am jucat modul foarte. Am jucat Rome Total Realism, Europa Barbarorum. După ce a apărut Medieval 2, nu l-am jucat atât de mult, fiindcă deja jucasem Rome și na. Dar am încercat să joc... Mamă, ce hartă nașpa pentru atac. Am încercat să joc acest joc, acest mod, acum ceva vreme, pe vremea când aveam ăștia ce sunt skirmishers, nu prea am sulițaș, ceea ce nu-mi place. Cred că trebuia să mai recrutăm niște dăia pe drum. Sper să nu ne luăm bătaie. Dar deci, după cum ziceam, am jucat modul pe calculatorul vechi, care avea... Stai așa, skirmishers... Care avea 2 GHz și 2 GB de RAM și era groaznic de jucat. Deci vă recomand, dacă vreți să jucați acest joc, să aveți un calculator cât de cât adus la zi, pentru că altfel o să stați foarte mult timp așteptând să treacă tura. Că stăteam cam un minut sau chiar și mai și... Eu n-am arcași decât ăștia. Anu și ăștia. Bineînțeles, au schimbat unitățile, nu sunt aceleași ca în jocul de bază, dar v-am zis că am... E tradiția modurilor de
de Total War să facă treaba asta cu niște unități mai mult sau mai puțin realiste. Ei zic că sunt mai realiste, dar n-am un sistem. Că nu sunt priceput la istorie. They hope to make up in numbers what they lack in bravery. Da, da, o să vedem. Ok, deci ei vin de acolo jos din vale, așa că hai să-i mutăm pe ăștia repede aici. Și dacă ascultați cu atenție, dacă ascultați cu atenție, o să auziți melodii din Medieval Total War, din primul. Încă bineînțeles că sunt mult mai reușite decât cele din ăsta. De fapt, practic, jocurile Total War cu melodiile cele mai mișto sunt primele. Restul chiar nu-mi plac, adică, serios, chiar nu sunt stare să facă și niște melodii ca lumea. Vrem schirmișării în față. Vrem să fugă, țac, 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 ia să-i și grupăm. Am uitat cum se grupează, deci n-am mai jucat de mult jocul. G? Da, ok, G. Și hai să grupăm și skirmisherii. Skirmisher 1, Toxotae, nu, stai că ăștia nu sunt ăștia. Da, deci ăștia sunt arcași, dar îi consideră skirmisher, să nu înțeleg, nu, ăștia chiar sunt skirmishers. Și ăștia, da, toți skirmishers, ok. Deci ăștia și cu ăștia și cu ăștia. Grupăm. Vrem aici. Mă enervează că nu se mai aude muzica când pun pe pauză. Asta mi-a plăcut. Stai că l-am uitat și pe ăsta. Și dintr-o dată s-a întunecat. Grupăm și arcașii. Și pe ăștia îi lăsăm așa, ăștia scălăreți. Dintr-un motiv sau altul. Ăștia nu stau bine, nu știu, e un bug sau e un feature, nu mai țin minte sincer că am jucat de foarte mult. Acum foarte multă vreme. Ăștia ce sunt, mă? Arabs Light Infantry. Am putea chiar să începem să-i atacăm deja. Nu știu de ce s-a întunecat așa dintr-o dată. What the fuck? Că nu mai văd nimic. Să mărim... Mărim luminositatea, dar arată ca drac, nu înțeleg ce se întâmplă. Arabs Light Infantry Marching. Iau nicio șansă, băieții, de dați seama, adică... Hai, mă! Praise the Almighty! Opa, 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 ho, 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 gata să mai... Da, we must push. Și nu înțeleg care-i faza, de ce se aliniază atât de nașpa. Că vreau într-o linie dreaptă, nu așa, aiurea. Ok, ăștia stau în linie dreaptă, văd, stau cum trebuie, cât de cât. Bă. Așa, ăștia, aici. Da, melodii din bătrânul Medieval Total War, care cred că, sincer, e cel mai bun joc. Adică au schimbat niște chestii cu jocurile astea mai noi, care nu mi se par tocmai bune. Ta-da-da. Așa, și turcoman... Ba, piciorul în turcomanilor, mă enervează. Ok, ăștia o să muca moară pe capete, Turkish Archers, nașpa. Hai să încercăm să...
tragem în ăștia, deși nu cred că o să avem mari rezultate. Și o să iasă să mutăm ăștia în față. Iar ăștia, uite că am și eu niște arcași ăștia călare. Ce să ia? Hai, aruncați, hai că faceți damage mult, hai! Cred că m-am cam înșelat. Hai mă, aruncă în aia. Wow! Cam nasol, sper să nu mi-o iau. Deci, care-i faza, de ce nu... De ce fac așa de puțin damage ăștia-i mei? A, oricum, deci modificările sunt multe și mărunte. Nu știu dacă aș putea să-l numesc un total conversion. Adică, da, schimbă cam toate... Cam toate elementele jocului, dar nu... Într-un mod complet radical, cum s-a întâmplat în cazul lui Master of Mana. Dacă v-ați uitat la el, dacă nu v-ați uitat, să vă uitați. Opa! Spahii Lancers! Foarte tare. Opa! Bă! M-am speriat. Ok, bun. Trebuie să băgăm cavaleria neapărat. Să băgăm generalul. Să-i atacăm pe aia, ăștia mounted skirmishers. Stragem în ăștia. Și ăștia... Atragem general bodyguard. Băgam aia și piciorul, vin după aia ai mei. Fugiți! Da. If we remain true and wholehearted, așa. Victory will be ours. Băi, da, ori au ăștia multă armură, ori ai mei sunt foarte praf. Op, da, e ok, e bine, e în regulă. E în regulă, da, ăia nu mai au mult. Așa, voi trageți în aia. Care mai au... ăștia și cu ăștia, vă rog frumos, trageți în călăreți. O să-mi cam moară mie unitățile. Ăștia ce sunt? Păi au fugit. Nu, uite, ăștia sunt care trag cu baliste. Ok. Sunt ăștia în față. Sunt ăia Turkish Archers. Ungarii aia vor... Hai să dăm un pic și la unități, arată binișor. Am uitat dacă am dat pe nivelul maxim de detalii, nu mai țin minte. Bine, și oricum e aiurea că bate lumina aiurea, e umbra aici. Uite, și un lucru care nu-mi place la jocul ăsta Total War noi, este faptul că nu mai așa ușor să distingi unitățile între ele. Adică în alea vechi era foarte, foarte simplu. Îți dai seama dintr-o privire exact ce unitate e. Dar acum nu. Pentru că toate cam seamănă între ele, nu știu. Și prefera să rămână la stilul vechi, dar bineînțeles că nu o să se întoarcă niciodată la stilul vechi. Hai, ok, generalul e în regulă. Heavy cheava. Se luptă cu... generalul n-a murit. Și mi-a... și două unitate. Cum era, cine știe ce. Să vedem noi. Ducem și pe ăștia în față. Și spear militia. E bine. Bă, dar care-i faza? De ce naiba nu moare generalul ăla? Bă, dar mi-a ieșit piciorul meu. The enemy flees the battle. Run down those worthless. O să dăm end battle. Și n-a câștigat nimeni niciun punct de experiență, vă dai mai și piciorul. Adică la câți am pierdut?
Să vedem câți ar fi, man, chiar ar fi cam 100. O să executăm. Sincer. Aoleu, și trebuie să și asediem castel. Da, oricum tura viitoare o să mai avem un orășel. Nations Wars, Wars and Out. Dăm un save. Acum, hai să ne uităm un pic și pe harta strategică. Aici mai avem un asediu mic. Cred că o să vă arăt și un asediu. O să mai facem o luptă. Ăștia habar n-am ce sunt înăuntru, dar nu-i mare lucru. Orașele au rămas cam ca la fel, au rămas la fel ca în Medieval Total lor, adică tot acela sistem cu castele și orașe, bineînțeles alte clădiri noi, pentru care și Public Gallows. Dar deocamdată nu avem nevoie, că ăștia sunt cu minți, ăștia s-ar putea să aibă nevoie. Da, dar apare nu pot să construiesc așa ceva în orașe, doar în castele. Interesant, interesant. Hai să vedem ce... Faction summary. Expand 25 provinces, regions, all provinces Caesarea and Rome. Uite, încă un lucru care mi-a plăcut la primul Medieval Total War, adică erau niște condiții mai interesante, gen construiește nu știu ce catedrală sau lansează o cruciadă sau chestii de genul ăsta, știi? Adică nu pur și simplu omoare-i pe aia. Erau niște condiții de victorie mai realiste, mai... Nu știu, nu-mi place. Veneția în general. Ce naiba caută pe aici ăștia? Venice Allies, așa... Ah, se duc să se lupte cu ăștia. Lol. Da, au lansat o cruciadă... Bine, mai mulți, dar nemții au reușit să cucerească... Cairo sau Alexandria, nu știu ce e aici. Hai să vedem dacă mai am vreun... Așa, cu ăștia. Sicilian Large Town. Hai să vedem, să vorbim cu ei. Trader Rights o să aibă... E de acord, Map Information probabil că la fel. Okay. N-o să mă aliez cu ei, pentru că trebuie să elimin cu ăștia. Pe Veneția, Sicilia și pe turci. Deja am început să îndepărtăm kebab, o să îndepărtăm și macaroane. Dar mai târziu. Bine, nu în cadrul acestui clip, pentru că ar durea ore în șir. Hai să ne mai primim, hai să mergem și prin Franța. Cam atâta. Da, uite, deci suntem și noi pe aici, bine, oarecum. Muntenia și Dobrogea face parte din Muntenia, ciudat. Și Basarabia. Și Oltenia face parte din Bulgaria, aparent. Hai să dăm enter. Deci, atunci când aveam calculatorul vechi, cel cu 2 GB de RAM și 2 GHz, stăteam cam un minut pe puțin ca să întreture, ca să aștept să-și termine toți oponenții de făcutura. Deci, și acum durează ceva, așa că, v-am zis, dacă vreți să jucați modul ăsta, vă trebuie un mod... Vă trebuie un... uite, francezul a venit la mine. Vă trebuie un calculator decent. Bine, mă, hai că vă dau 500 de galbe. Wow. Adică, serios, am 70.000, totuși. Am putea să ne uităm și cum stăm cu finanțele, că am început să recrutez cam mult. Cam multe unități. Că mă războiesc cu ăștia, cu turcii, și cred că o să... Cred că o să intru în curând în război și cu cumanii. Am așa o presimțire. Rebels. Uite, ăsta e un lucru care mi-a plăcut la Shogun 2. Deci nu mai există rebeli, toate, absolut toate facțiunile sunt pe bune, adică nu e o facțiune numită rebeli. Turcii sunt cei mai tari la armată. Dacă noi suntem tari de tot la finanțe. Richest faction, bineînțeles.
Și mult, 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 mult micromanagement, adică serios, mult prea mult micromanagement. Uite și tu, adică gelul ăsta, să uităm la el, da? Are o mie și una de traits, de skill-uri, de... Serios, nu o să... Nu știu, e prea mult, adică... Nu știu, în Crusader Kings 2 parcă merge mai bine, că acolo e altfel, nu? Partea militară nu e atât de bine aprofundată, dar aici nu, e... prea mult, nu știu. Nu prea mult. Așa, în Atena, bun. Construim și un bordel ca să fie și mai fericiți. Corint. Și niște rebeli, dar... Nu, cred că mă atacă ei pe mine. Sincer, hai să vedem ce mai construim. Bineînțeles, foarte, foarte, foarte multe tipuri noi de clădiri au schimbat cu totul asta. Putea să construim asta ca să facem și arcași. Să trec prin fiecare provincie. Da, micromanagement la greu. Nu am ce să-i fac, ăsta este jocul, așa este construit el. În Kanakale e ok, e bine. Da, aș putea să construiesc o fermă. Bine, primesc bani din income, trade taxes și din ok, atunci da. De obicei nu construiesc ferme pentru că am rămas cu sechele din Rome Total War, că la un moment dat acolo dacă ai populația prea mare, după aia încep să pierzi bani și se răscoală populația și nașpa și... Am rămas cu același principii, ca să zic așa. No, aici nu se merită încă. Adrianopole. No, aici încă nu se merită. În Smirna, așa nu prea sunt fericiți, dar n-am înțeles de ce. Probabil fiindcă îi taxez ca dracu și nu prea am unități înăuntru. Aș mai face un popă ca să convertesc zonele astea. Ăștia îmi convertesc mie. Hai că e bine, e ok. Mergem spre bine. Unde pătăm kebab? Ce mă enervează mecanica asta de joc. Ai frate, serios, deci pe bune, de ce nu se poate mișca un diplomat ca asta? Adică înțeleg, dacă era o altă armată de-a mea care se întâlnește cu armată de aur, nu știu, poate... Da, bine, să se oprească, dar... De ce să se oprească atunci când e un diplomat? Care-i faza? De ce? Au băgat, uite, și chestia asta cu negustori, iarăși, mult prea mult micromanagement pe hartă. Stau și să mă uit după negustorii ăștia să le cumpăr lor assets-urile și fel de chestii de genul ăsta. Nu știu, e prea mult, prea... Nu e ok, nu. Harta din jocurile vechi mi-a plăcut cel mai mult, sistemul ăla gen RES. Era strâns mai într-un mod bun. Regele Sicilia a murit. Așa, ok. Ăsta Artesian, bineînțeles, și e plin de tot felul de evenimente de-astea istorice. Pentru cei care vor să citească, care sunt pasionați de istorie. Deci, wow, mi-a crescut un punct la piety. Wow, cât de important. E ăsta... nu, e ăsta pe care l-am recrutat. Ok, hai că... Hai să mutăm aici. Mai 10% ortodox și s-ar putea să avem probleme. Ok... Cafa am construit în Crimea. Sper să nu se supere Putin că vede asta. Ce este town? Ok, hai să le construim niște ferme, hai. Opa. Tună pe mare în Bosfor. Așa, ce să mai construim noi aici? Apropo, avem Hagia Sofia, care, dacă sunteți curioși cam ce bonus dă
dă doar atât, adică serios m-aș fi așteptat să dea niște bonusuri mai mari. Poți să le distrugi. A, fază tare în City Hall, Public Health Bonus. Na, liceu. Asta nu știu, mi-ar da mai mulți bani. Ăștia. Am nevoie de unități. Deci în Europa Barbarorum, dacă șcai cu daci, aveai muntele Cogaion, care era o clădire și pe care puteai să-l distrugi. Chiar poți să distrugi munți acolo. Ok. A, am zis că tura asta e atacam pe ea. Asta. Ok. Tura viitoare. Îi cucerim. Mai îndepărtăm niște kebab. Așa, să vedem ce fac turcii. Cred că nimic. Am uitat să mă uit să văd exact ce alianțe au ei, ce... cu cine sunt în război, care e situațiunea. Aoleu, hai. Deci ca să jucați jocul vă trebuie Medieval Total War 2 plus expansionul Kingdoms plus ultimul patch, bănuiesc. Și o să pun un link către acest mod. Edita mai mod, are 2 giga parcă. E baban. Dar v-am zis, schimbă destul de mult modul în care se joacă jocul. Și îmi place mai mult. Mai ales aia cu evenimente, uite, cu evenimentele astea istorice, cu tot felul. Reușește să te aducem, să te aducă mai bine în univers plus muzica. Toată din jocurile vechi. Am o mulțime de urmași pe care să zic să-i pun la bătaie. Ăștia. Da, să-i las acolo. Orthodox Church în... Cea, altceva... Market și... Da, o să fac și niște... terme. Okay. Astea, mă, ăștia ce... ce relații au? Enemies, wow! Wow, deci sunt cam tot supărați pe ei, da, deci o să-și o cam ia în bot. Asta e. Yes, my lord. Nu o să mai mâncăm baclavale, păcat. Very good, my lord. Pe ăștia o să-i... Name thy enemy, lord. Da, o să dau un auto-result, că rezultatul este clar. Și poate vezi că pierd. No, clear victory. Cât oameni am pierdut? 80 doar. E bine. Super! Victory. Hai! Hai, settlement! Este... victory. Construim o biserică ca să începem convertire. Logging camp, astea, mă rog, scad costurile de construcție pentru clădirile din lemn. Facem o mină, asta îmi plac, îmi dau bani. Și o să încercăm să mai recrutăm din chestii. Recruitment. Ok. My lord. Continuing tomorrow. Așa, și ăștia. Dăm un save, nu cred că e cazul, dar... God will be with us, men. Hai să-i atacăm, hai să vedem și un asediu. Cum arată și după care o să încheiem. Fight battle on the battle map. We shall claim victory in God's name, men. To battle! Și sper că acum să nu mai avem cu soarele care face umbre și nu vedem nimic. Da, mult mai bine, altă viață. Altă viață. Deci, tur. Berbece, scar... scarle o să le punem aici. Așa, și restul care nu au chestii. Punem aici, nu, ăștia aici. Skirmishers aici. A, ăștia sunt cu mergăcele, da. Bă, atunci ăștia la alți. Ce sunt ăștia?
Acaș, da, deci după cum ziceam, e greu să-ți dai seama care-i care. Groaznic. Mult mai bune erau sprite-uri. Mult, mult mai bune. Și poște aici și gata. Dăm bătaie. A, lol, na, a, ba da. Acolo. Ăștia la... zidul ăla. Ăștia... ăștia aici. Și ăștia aici. Și să înaintăm, pentru că oricum n-avem de ales. Să-mi pierdem niște unități, dar... o să izbăvim. Wow, ce plouă. Sper să nu ia foc. Să ținem generalul totuși mai în spate, ca să nu îl omoare. By the grace of God, our siege towers are at the walls. Our enemy has nowhere to hide now. Așa. Opa, hai să băgăm arcași, am uitat de ăștia. Arcași, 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 unde mai sunt arcași? Ăștia sunt scârmii și răzut la fel de bun, dar tot sunt ok. Hai. Băia și... ăștia aici. Skirmishers aici. Și toată lumea la atac. A, dar și ăștia, și ăștia sunt skirmishers, practic. Wow! A luat foc. Cam nașpa. Spearman, hai, sus! Fugi, fugi, fugi! Ăștia trag? Nu, ăștia stau de pe pomană. It's the devil's work. Our siege towers have been destroyed. Now we must fight harder to get to our foe. Nașpa. Ah, mi-au murit ăștia. Nici n-am observat. Da, cred că am pierdut un grup întreg. If we remain true and wholehearted, victory will be ours. Ăștia se bat acolo, nici nu i-am văzut. Hai. La bătaie. Spearman, hai. Pe ziduri. Să urcăm și pe ăștia sus. Bine, nu că am putea să urcăm jos. Știu, iau la bătaie. Ok, bun. 1, 2, uaaa. Ce-au murit pe aia toți. Hai să-i dăm în spate pe ăștia. Să tragem în ăștia în alții care iau la fugă, nu încă. Dar nici nu mai au. A, ăștia sunt aia care împingeau la... mergeau la manivelă. Și aici mai e cineva pe zid? Nu, mai e nimeni. Victory seems certain. Ești tu atât de sigur că victory is certain? Eu nu cred. Cred că o să tragem în ăștia și probabil că o să-i nimeresc și pe ei mei un pic. Dar n-avem de ales. Give grace to God. We have captured the enemy's walls. Super. Hai, înăuntru. Toată lumea înăuntru, inclusiv voi, călăreți. Și cu general. Să nu stea să-și omeze asta. Știa ce sunt? Aha. Știa ce fac cu... ăștia fug. We are blessed! The enemy general is dead! We have sent the idiot to hell! Perfect! It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle. Și voi the sus, enemy pe are deal. Badly blooded. They have lost half their men. Hai că deznodământul era clar. Dar v-am arătat și un asediu. E nu că nu l-ați fi știut, probabil, dacă ați jucat deja jocul de genul. Hai.
și eu pe ei. My lord! Yes, my lord! Are in command of the castle. Super! Știi de ce și eu iau în gură? Nu înțeleg. Să-i mutăm pe ăștia aici. A, mă, trageți în ei. Să trageți cu de-asta de foc, deci nu știu dacă o să ia foc, încă plouă, ca naiba. Nu, las că mai mult mi-o mor pe ai mei, cred. Building captured. Enemy general fallen. Nu m-am câștigat așa că... Dar vreau să-i omor și pe ăștia așa ca să mă simt eu bine. Gata! Până aici le-a fost. Pentru experiență, nimic ce experiență sunt de a mine. Nici tu, ori au schimbat treaba cu experiența și primești mai greu, ori nu știu ce se întâmplă. Am unii Grecia. Grecii sunt acum în culmea fericirii. Și cred că cu acest lucru voi încheia acest clip. De ce v-am zis, dacă sunteți fani Total War, vă recomand cu căldură acest mod. O să pun un link către descriere. Și până data viitoare, națiunea se joacă! BAFTA!